Astăzi pregătim ostropel de pui, o rețetă românească tradițională, cunoscută și sub numele vechi de ostropel de pasăre. Pentru o porție avem nevoie de jumătate de pui, puțină grăsime pentru prăjit, făină pentru un rântaș, câțiva căței de usturoi, roșii bine coapte sau bulion și, la final, verdeață proaspătă. Se începe prin a încălzi o tigaie și a pune grăsimea. Când aceasta este încinsă bine, se adaugă bucățile de carne de pui și se prăjesc pe ambele părți până când capătă o culoare aurie și apetisantă. Între timp, se curăță usturoiul și se toacă mărunt. Într-o cratiță separată, se pune din nou puțină grăsime și se adaugă o lingură de făină. Se lasă să se rumenească ușor, apoi se pune usturoiul tocat. Totul se stinge cu apă fierbinte, obținând un sos mai subțire, asemănător smântânii. În acest sos se adaugă bucățile de pui rumenite și roșiile tăiate cu bulețe, curățate de pielță și sâmburi. Dacă nu avem roșii proaspete, putem folosi bulion. Preparatul se lasă să fiarbă încet, la foc mic, astfel încât sosul să scadă și să rămână bine legat. La final se adaugă puțin oțet, după gust, pentru a echilibra aromele, apoi se presară verdeață tocată. Ostropelul se servește fierbinte, alături de mămăliguță. Gustul este bogat, ușor acrișor și foarte aromat, fiind unul dintre felurile de mâncare care amintesc de bucătăria românească de altădată. Trebuie spus că această rețetă se poate face nu doar din carne de pui, ci și din carne de vițel tânăr, mai ales din cap, piept sau spată, iar rezultatul va fi la fel de gustos. Rămâneți cu noi pentru mai multe rețete tradiționale românești. Bucate de odinioară, ca la bunica acasă.